Marele actor Victor Rebenciu, căruia este dedicată cea de-a noua ediție a Festivalului Serile Filmului Românesc de la Iași, a declarat că îi se pare că nu și-a îndeplinit toate angajamentele pe care și le-a luat personal și că încă este dator. Aflat ieri la Iași pentru ediția din acest an a Serilor Filmului Românesc, Victor Rebenciuc a mărturisit în cadrul unei conferințe de presă că este onorat că organizatorii i-au dedicat această ediție a festivalului. Vă mulțumesc că mulțumiți. Am primit cu plăcere, pot să vă spun, această invitație. Din păcate nu pot să stau mai mult pentru că sâmbătă și duminică, începând de vineri chiar, voi fi în Sibiu. Nu știu cum să procedezi în situațiile astea. Când ești lăudat, când ți se face un dar de asemenea importanță, nu știu ce să fac, să stau în picioare, să stau jos, să zâmbesc, să nu zâmbesc, nu știu ce să fac, chiar nu știu ce să fac. În cadrul celei de-a noua ediție a SFR se va face o trecere în revista unor filme în care marele actor a jucat de-a lungul anilor. De altfel, deschiderea festivalului a avut pe afiș aseară pelicula Moromeții, în regia lui Stere Gulea. Întrebat despre interpretarea lui Victor Rebenciuc, regizorul ne-a spus că interpretarea lui Victor este unică. Putea să fie greu de spus în cuvinte. Prezent la conferința de presă, primarul Mihai Chirica a cerut ca la 100 de ani de la Marea Unire să fie puse bazele unei revoluții culturale în care să primeze cultura adevărată. Revoluția industrială, noua revoluție industrială, sper să nu nască socialism, ci să aducă și o revoluție culturală alături de ea. De cea industrială sunt datori oamenii de afaceri, poate chiar și guvernele pe ramurile de referință. De cea culturală suntem obligați noi să o stârnim, să o promovăm și să o transformăm într-o certitudine pentru tânăra generație. Ambasadorul Festivalului Serile Filmului Românesc, Irina Margareta Nistor, a declarat în cadrul aceleiași conferințe de presă că se bucură că acest festival este unul atemporal, aducând împreună pelicule din diferite perioade ale filmografiei românești. Este o întâlnire atemporală pentru că avem absolut toate generațiile, avem și toate festivalurile importante aici. Ediția din acest an a festivalului va aduce în fața publicului din Iași patru premiere din 2018, Licu, o poveste românească, Charleston, Brașov, 2 ani prea devreme și Marea Unire, România la 100 de ani, un documentar Ager Press. Festivalul Serile Filmului Românesc a fost inițiat în anul 2010 de Asociația Studenților Jurnaliști din Iași.